Vă salut pe toți cu drag aici pe canalul Bar de Auto. Sper că aveți o zi frumoasă. Copacii devin gri, frunzele cad, vremea devine mai aspră și mai rece. Pentru noi, oamenii, însă, e ușor, deoarece putem îmbrăca un pulover, poate o haină, niște cizme, putem bea niște ceai sau cafea fierbinte, iar dacă nu conducem, atunci niște vin fiert. În cazul mașinilor noastre însă, situația este oarecum diferită, dar totuși este foarte important ce fel de lichide utilizăm la mașină, întotdeauna. Acesta e subiectul de azi. Trebuie să fim atenți înainte de sosirea vremii reci și, aspre de iarnă, cum să pregătim mașina astfel încât să putem conduce iarna în siguranță. Primul și cel mai important lucru este că, în funcție de legislația țării în care trăim, trebuie neapărat să înlocuim anvelopele de vară cu anvelope de iarnă imediat ce temperatura coboară sub 7 grade Celsius. Materialul anvelopelor de vară se poate întări sub 7 grade, ceea ce poate duce la distanțe de frânare mai lungi și la instabilitate în exploatare. Aceasta poate crește cu 100 de metri. Acest lucru poate provoca chiar accidente rutiere din cauza alunecării, ceea ce poate duce evident la costuri mai mari, iar nimeni nu vrea să înceapă sezonul sărbătorilor cu asta. Desigur, nu contează numai calitatea și starea anvelopelor pe care le montăm pe mașină, deoarece dacă adâncimea benzii de rulare este mai mică de 4 mm, poate duce la o tracțiune inadecvată, ceea ce poate face ca autovehiculul să derapeze de pe șosea și să provoace un accident. Deci să nu credeți că un profil de 1,6 mm ar fi acceptabil. Așadar, haideți să verificăm adâncimea benzii de rulare și apoi putem porni în siguranță la drum. Pe lângă anvelope, verificarea a două fluide este, de asemenea, foarte importantă. Unul este antigelul, iar celălalt este lichidul de spălare a parbrizului. Să începem cu primul, pentru că atâta timp cât este vară, un antigel inadecvat poate aduce riscul fierberii, în timp ce iarna există riscul înghețului. Așadar, nu neapărat raportul de concentrație ne interesează, ci temperatura de îngheț al lichidului antigel din sistemul de răcire, care poate fi determinată cu un dispozitiv simplu și accesibil. Asigurați-vă că îl umpleți cu antigel de calitate și cantitatea care corespund specificațiilor mașinii dumneavoastră. Antigelul Württemberg acoperă o mare parte a specificațiilor întâlnite pe vehiculele din țară. Am rezolvat chestiunea antigelului. Hai să vorbim despre lichidul pentru spălarea parbrizului. Există lichid de spălare a parbrizului de iarnă și de vară. Folosim lichid de spălare parbriz de iarnă pentru că, dacă folosim lichid de vară și temperatura scade prea mult, tragem de manetă, pompa bâzâie, apoi se arde și nu o mai putem folosi, iar dacă avem ghinion, rezervorul de lichid se va sparge și el. Și cea mai bună veste este că lichidul de spălare a parbrizului nu mai trebuie să miroasă urât. De exemplu, Württemberg are mai multe opțiuni de ambalare și poate fi achiziționat în 3 arome diferite, cum ar fi versiunea cu portocală și scorțișoară, cu tematică de Crăciun. Deși acum cad doar frunzele, în curând va ninge, iar acest lucru poate provoca momente neplăcute când plecăm dimineața. Însă și acum se formează condens seara, care poate îngheța pe parbriz. În astfel de cazuri, la ninsoare sau pentru curățarea gheții, este utilă această unealtă practică. Un capăt este o perie de zăpadă, utilă la ninsoare. Celălalt capăt este o astfel de racletă de gheață. Cu ajutorul ei, putem curăța parbrizul de condensul înghețat. Există însă și alte ajutoare. Unul este racleta de gheață, soluția clasică. Mulți se bazează pe ea, deoarece, ținând o mână, parbrizul poate fi curățat de gheață mult mai ușor. Sau cealaltă posibilitate este soluția de givrantă. 1-2 pulverizări sunt suficiente pentru a putea urca apoi în mașină și pleca la drum. Desigur, pornim ventilația spre parbriz, iar apoi cu lamelele ștergătoarelor putem îndepărta gheața înmuiată de pe parbriz. Am menționat lamelele ștergătoarelor. Și acestea sunt foarte importante și trebuie neapărat să verificăm starea cauciucului. Dacă sunt deja vechi și prea rigide, pot zgâria parbrizul. Treaba voastră este și mai simplă dacă achiziționați o protecție pentru parbriz. Prindeți un capăt într-o portieră, celălalt în cealaltă portieră și astfel puteți acoperi parbrizul. Apoi, în interior, trebuie legată cu o astfel de clemă mică. Dimineața o dați jos și, din fericire, nu mai trebuie să vă ocupați de dezghețare sau de curățare.
Chiar dacă mașinile mai noi și chiar și cele din ultimii ani nu se mai deschid cu cheia, ci cu închidere centralizată sau chiar cu telecomandă, la mașinile mai vechi trebuie neapărat să folosim cheia pentru a deschide încuietoarea. Dar dacă îngheață condensul în ea, nu mai putem face acest lucru. Trebuie neapărat să folosim un spray de dezghețat încuietori. Nu doar atunci când avem deja o problemă, ci și preventiv, pentru lubrifiere. Deci, înainte de venirea frigului mare, pulverizăm în încuietoare și nu vom mai avea probleme. Trebuie să fim atenți și la faptul că, dacă iarna dă un ger puternic, portiera se deschide greu și nu o putem deschide, să nu o smucim, deoarece chederele de cauciuc pot îngheța și se pot lipi. Dacă le smucim, se pot rupe, iar înlocuirea lor este costisitoare și dificilă. Pentru a preveni această situație, utilizați sprayul de întreținere a cauciucului pe bază de silicon, cu care trebuie neapărat să ungem aceste chedere de cauciuc înainte de utilizarea pe timp de iarnă, și nu vom mai avea astfel de probleme. Dacă este extrem de frig, se poate întâmpla să vrem să pornim mașina, dar de sub capotă să auzim doar un scârțit slab. Probabil că problema este la acumulator, iar atunci este util un cablu de pornire. Dacă avem în apropiere un alt șofer, un taximetrist sau oricine altcineva ne poate ajuta și problema se rezolvă în aproximativ 2 minute. Totuși, să cumpărăm neapărat un astfel de dispozitiv, pentru siguranță, tocmai pentru a nu avea probleme nici iarna, nici dacă se strică acumulatorul. Dar trebuie neapărat să fim atenți la conectarea corectă, la ordinea instalării și la conexiuni. Când intrăm în mașină iarna, este încă foarte frig și până pornește încălzirea și se face cald în habitaclu, poate dura chiar și mai multe minute. În astfel de cazuri, o încălzire a scaunului poate fi utilă și pot chiar instala una mașină. Este nevoie doar de o brichetă de 12 V. Indiferent dacă alegem să conducem iarna, vara, pe zăpadă, pe ploaie sau în orice alt mediu posibil, fie este vorba de drumuri urbane sau rurale, merită cu siguranță să vedem clar drumul din față, pentru a ne asigura că putem circula în siguranță și fără griji. Mașina în spatele meu are becuri tip LED. Așa că trebuie neapărat să fim atenți la cumpărarea becului potrivit. Trebuie neapărat să cumpărăm unul corespunzător. Becurile Urtenberg Pro au o luminozitate crescută cu 130%, datorită căreia se poate vedea mult mai bine pe drumuri cu el. Deci prima ninsoare nu a căzut încă, indiferent de acest lucru. Oricine călătorește mult la munte sau merge mult la schi ar trebui să aibă neapărat un set de lanțuri de zăpadă în portbagaj, ceea ce este obligatoriu în multe țări, nu doar nordice sau cu zone muntoase. Kiturile pe VAC sunt foarte fiabile, ceea ce înseamnă că funcționează în mod constant și sigur pe termen lung, fără a necesita întreținere. Sunt de asemenea durabile, fiind realizate din materiale de calitate, care le permit să reziste la uzură și să ofere performanțe bune chiar și în condiții dificile. Instalarea acestor kituri este ușoară, astfel încât atât profesioniștii, cât și utilizatorii obișnuiți le pot monta rapid, fără dificultăți sau instrumente speciale. În plus, pot fi achiziționate cu o garanție de 2 ani de la Bardea Auto. Și dacă lanțurile de zăpadă sau, în unele cazuri, tracțiunea integrală nu ajută, atunci o lopată de zăpadă ne poate ajuta să ieșim din încurcătură, îndepărtând zăpada din fața mașinii. De asemenea, ar trebui să fim atenți la faptul că, dacă geamurile se aburesc foarte tare iarna, chiar dacă folosim aerul condiționat și umezeala nu dispare de pe parbriz, atunci ar trebui să verificăm filtrul de polen, deoarece s-ar putea să fie nevoie să fie înlocuit. Mulțumim pentru atenție! Sperăm că v-a plăcut videoclipul. Produsele le găsiți la reprezentanțele Bardea Auto, unde consilierii vă ajută cu informații utile și prețuri bune. Dacă v-au fost utile sfaturile, dați like, follow și share. Pentru idei de subiecte noi, scrieți-ne. Nu uitați să vă abonați!